Sărbători fericite tuturor urmăritorilor care sărbătoresc astăzi Paștele. De fapt, cred că toți urmăritorii au astăzi sărbători de Paște, fie că sunt ortodoxi, fie că sunt catolici, pentru că, nu-i așa, odată la câțiva ani sărbătorim cu toții împreună sărbătorile pascale. Astăzi n-am vrut să fac niciun material, dar pentru că este o zi de Paște și ar trebui să ne odihnim cu toții, de aceea materialul meu va fi mult mai scurt, dar știrea că există un armistițiu de 30 de ore, un armistițiu pe care Vladimir Putin l-a declarat și că acest armistițiu este încălcat, așa cum veți vedea, în mai multe rânduri și în mai multe zone, m-a determinat să realizez până la urmă acest material. Nevastă mea spune că nu am stare, că nu am liniște. Poate și asta este un motiv, și ăsta este un motiv pentru care realizez acest material de astăzi. Dar am văzut știrea, și acum trecem la principalele știri ale analizei noastre de astăzi. Wall Street Journal spune: armistițiul de Paște al lui Putin a fost o victorie diplomatică ușoară pentru Kremlin. Putin anunță încetarea focului de Paște, Zelenski cere un armistițiu de 30 de zile, nu doar unul de 30 de ore. Zelenski spune: Rusia continuă să bombardeze în diferite direcții ale frontului. Șeful regiunii Herson, după începerea încetării focului, spune: Rusia continuă atacurile asupra civililor. Deci nu doar pe front, ci și în Ucraina se întâmplă, așa cum vom vedea la Herson, niște atacuri mărșave asupra civililor. Zelenski reacționează după raportul lui Sârskăi: nu există tăcere în unele zone, adică nu există încetarea focului în unele zone. Ne vom uita și la analiza Deep State, care spune că majoritatea personalului militar din diferite direcții nu simt un armistițiu și vom vedea că cifra pierderilor rusești în ultimele 24 de ore a scăzut, așa cum era și normal, și probabil pentru următorul material va fi o cifră și mai mică. Putin a anunțat încetarea focului de Paște, dar Zelenski cere, așa cum este normal, un armistițiu de 30 de zile, nu unul doar de 30 de ore. Președintele Putin a anunțat o încetare temporară a focului în weekend de Paște, ordonând oprirea tuturor acțiunilor militare de la orele 19 ieri, ora Moscovei, până la miezul nopții, orele 21 aprilie, adică de Paște. Putin a anunțat ordinul în cadrul unei întâlniri cu șeful statului major al Rusiei, Valeri Gerasimov, pe 19 aprilie. Putin a formulat decizia ca fiind ghidată de preocupări umanitare, dispun suspendarea tuturor operațiunilor de luptă în această perioadă, a adăugat el. Prezumăm că partea ucraineană ne va urma exemplu. Încetarea focului sugerată de Paște urmează atacurilor anterioare ale Rusiei asupra Ucrainei în timpul sărbătorilor ortodoxe majore, inclusiv o lovitură devastatoare la Sumă, așa cum știm, exact acum o săptămână, acum 7 zile, în Duminica Florilor, care a ucis 35 de persoane și a rănit peste 100, și un atac la Harkiv în Vinerea Mare, care a ucis o persoană și a rănit 120 de ucraineni. Eficacitatea încetării focului va testa sinceritatea Ucrainei în continuarea discuțiilor de pace, potrivit lui Putin, care a spus că măsura reală a intențiilor Kievului va fi dezvăluită de acțiunile acesteia în perioada Paștelui. Președintele Zelenski a
că arată această declarație, această propunere a lui Putin, invitând Rusia să prelungească încetarea focului dincolo de Duminica Paștelui. Acest lucru va arăta adevăratele intenții ale Rusiei, pentru că 30 de ore sunt suficiente pentru titluri, dar nu pentru măsuri reale de consolidare a încetării focului. 30 de zile pot oferi o șansă păcii, a spus Zelensky prin Telegram în seara zilei de 19 aprilie. Și mergem mai departe la ce spune presa occidentală. Armistițiul de Paște de scurtă durată a lui Putin a anunțat pe fondul amenințărilor SUA de a pune capăt eforturilor de a rezolva războiul din Ucraina a fost o victorie diplomatică ușoară pentru Kremlin, spune The Wall Street Journal. La o zi după ce administrația Trump a amenințat că va abandona eforturile de a pune capăt luptelor din Ucraina, liderul rus Putin a anunțat un armistițiu de Paște care va dura 30 de ore. Analiștii spun că oferta de încetare a focului de scurtă durată a fost o victorie diplomatică ușoară pentru Putin și o încercare de a preveni retragerea părții americane de la discuții și o modalitate de a se poziționa ca lider care dorește pacea mai presus de orice altceva. În același timp, conform publicației, declarația lui Putin semnalează o posibilă abatere de la cererea sa de a aborda ceea ce el numește cauzele fundamentale ale războiului înainte de a lua o pauză în ostilități. Dacă este doar pentru o perioadă foarte scurtă de timp, el nu riscă nimic, dar joacă în mâinile lui ca cineva care își dorește cu adevărat pacea, a spus Tatiana Stanovaya, un coleg senior la centru Carnegie, Rusia-Eurasia. În martie, Ucraina a fost de acord cu o propunere a SUA pentru o pauză completă și imediată de 30 de zile a războiului. Cu toate acestea, Putin a respins inițiativa solicitând noi discuții cu privire la încheierea definitivă a războiului. El a spus că orice pauză în luptă în această etapă ar aduce beneficii Ucrainei, deoarece Rusia câștigă pe câmpul de luptă și multe probleme trebuie rezolvate înainte de a se putea ajunge la încetarea focului. Zelensky spune Rusia continuă să bombardeze în diferite direcții ale frontului. În urma unui raport al comandantului șef al forțelor armate ucrainene, Oleksandr Syrskyi, președintele Zelensky a raportat operațiuni militare active pe front, în ciuda încercărilor Rusiei de a crea impresia unei încetări a focului. Conform raportului lui Syrskyi, privind situația de pe front de la ora 6, unitățile ruse au efectuat 59 de bombardamente și 5 atacuri de asalt în diferite direcții ale frontului. Deci nu este vorba despre o încetare a frontului în mod real, despre o încetare a focului în mod real, pentru că, așa cum vedem, în mai multe locuri există ciocniri, 5 atacuri, 59 de bombardamente. A fost înregistrată o ciocnire de luptă în Donetsk, 3 ciocniri de luptă în Pokrovsk și în direcția Novopavlisk și direcția Zaporojie, alta în zona Stepnoe. Zeci de drone, de asemenea rusești, au atacat. Au fost lovituri de artilerie rusă și folosirea dronelor în regiunea Kursk. Soldații ucraineni răspund peste tot așa cum merită inamicul în circunstanțe specifice de luptă. Ucraina va continua să acționeze în oglindă. Între orele 18 și 24 astăzi au avut loc 387 de bombardamente și 19 acțiuni de asalt ale armatei ruse. Rușii au folosit drone de 290 de ori. În general, din dimineața de Paște, putem spune că armata rusă încearcă să creeze o impresie generală de încetare a focului, dar uneori nu abandonează încercările individuale de a avansa și de a produce pierderi Ucrainei. Rusia trebuie să respecte pe deplin condițiile de încetare a focului. Deci, așa cum vedem, nu este vorba despre nicio încetare a focului, cu toate că probabil o să-l vedem mai târziu pe Donald Krasnov Trump,
că îl va lăuda pe Putin și încetarea focului, de fapt nu există o astfel de încetare a focului, ci o diminuare a atacurilor rusești în Ucraina. Șeful regiunii Herson, după începerea încetării focului, Rusia continuă atacurile asupra civililor. Și vedem aici un autoturism avariat. Șeful administrației regionale de stat din Herson, Alexander Prokudin, a anunțat continuarea atacurilor dronelor rusești în regiune după orele 18, când rușii ar fi declarat un armistițiu de Paște. Și hai să vedem despre ce e vorba. Iată. Ăsta e armistițiu de Paște declarat de Putin. Iată. Da? Ca să nu avem niciun dubiu. Da. Este o filmare la orele 9 și 17 p.m. Deci la 3 ore după armistițiul dat de Putin, nu? Frumos, drăguț. Din păcate, asta se întâmplă, oameni buni. Așa cum spune și acest comentator, așa arată armistițiul rusesc de Paște în regiunea Herson. În jurul orei 18, în urma loviturilor a 8 drone rusești, 7 apartamente dintr-o clădire cu mai multe etaje din cartierul Dniprovski din Herson au luat foc. Drăguț, foarte drăguț, acest armistițiu al lui Putin. Zelenski, după raportul lui Sârski, nu există o încetare a focului în unele zone. În urma unui raport al comandantului șef al forțelor armate ale Ucrainei, Oleksandr Sârski, președintele Zelenski a declarat că armistițiul de Paște rusesc nu se aplică regiunilor Kursk și Belgorod din Federația Rusă, iar bombardamentele nu s-au oprit în alte zone ale frontului. Raportul comandantului șef spune că înregistrăm situația reală în toate direcțiile. Regiunea Kursk și Belgorod, declarațiile de Paște ale lui Putin nu s-au extins la acest teritoriu. Luptele continuă, loviturile rusești continuă. În unele zone ale frontului, artileria rusă continuă să lovească și nu promisiunea de încetare a focului de la liderul rus, se folosesc drone rusești, este mai liniștit totuși în unele zone. Zelenski a subliniat că acțiunile ucrainene sunt și vor fi în oglindă. Bun. Mergem la următoarea știre. Deep State, potrivit Deep State, majoritatea personalului militar din diferite direcții nu simt un armistițiu. Potrivit proiectului de monitorizare Deep State, aproape în nicio zonă militarii ucraineni nu au simțit așa numitul armistițiu de Paște pe care rușii l-au promis. Deep State, pe baza unui sondaj efectuat pe aproximativ 50 de militari de pe linia de contact, spune, următoarea este o descriere a situației de la orele 18 la orele 22 pe 19 aprilie. Și vedem aici toate zonele în care există atacuri rusești și în care bătăliile, din păcate, așa cum vedem, continuă. Și, în final, vă prezint evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 19 aprilie, cu principalele știri. Președintele Zelenski a propus, așa cum știm, extinderea armistițiului unilateral de 30 de ore al președintelui Putin asupra operațiunilor militare rusești în Ucraina până la o încetare a focului completă și necondiționată de 30 de zile. Oficialii americani sunt din ce în ce mai frustrați de respingerea de către Kremlin a propunerilor Statelor Unite de a pune capăt războiului din Ucraina. Ucraina și Rusia au efectuat cel mai mare schimb de prizonieri de război pe data de 19 aprilie, ieri, de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia. Președintele Volodymyr Zelensky a raportat pe 19 aprilie că autoritățile ucrainene au returnat 277 de prizonieri ucraineni formați din membrii ai forțelor ucrainene, Gărzii Naționale, Serviciului de Transport de Stat și grăniceri din captivitatea Rusiei.
Zelenski a mulțumit Emiratelor Arabe Unite pentru medierea schimbului de prizonieri de război cu Rusia și a remarcat că autoritățile ucrainene au returnat un total de 4552 de persoane, civili și soldați din captivitatea rusă de la începutul războiului din februarie 2022. Ministerul Rus al Apărării a susținut pe 19 aprilie că Rusia și Ucraina au efectuat un schimb de 246 la 241 de prizonieri ucraineni și că Rusia a transferat un alt prizonier ucrainean în Ucraina în schimbul a 15 prizonieri de război ruși răniți. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 19 aprilie 2025. Așa cum se vede aici, este direcția Sumă, Harkivul, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru și încă o dată vă urez sărbători fericite!